Bun, salutare lumea și bine v-am găsit la un nou episod alături de Ianis, jucăm Skywars pe Hypixel, da? Perfect. Perfect, Cred că că eu o sabie aici. 100 ori de bod. Cred că am filmat de 70 de ori și am De apăsat. acolo, jos, boss. Jos. Am sabie. Am Ai sabie. armură, jos. Oh, armură. Ok. Ok, vină după mine. Avem de toate. Bă, tu vezi pe ăștia, vină că să bat. Sunt timp, vină cu apă. Vezi? Stai că l-arunc. Nu ia bună. Nu da acum. De ce nu nimerești? Am nimerit. A picat. Da, că l-a spart. Oh my god. Te-a spart? Da. Și pe mine. Am murit, Da, mai vezi. facem unul, dar punem pauză. Am început din zi nou, repede. suntem aici alături de toți puștărei ăștia de aici, puștării. Ok. Pregătit? Pregătit? Am revenit. Hai, repede, că nu mai pot, repede. Al meu ăsta. Mă simt în formă. Oh my god, vină încoace, ia. Am sabie de diamond pentru tine. Ai sabie de diamond? Pentru tine, două. Două, pentru Ia. mine, doar pentru mine. Mersi. Eu ți-am dat armură, mă. Uite, ia Am și sharpness tu, 1 pe asta, da. Ia și tu. What? Ok. Asta a Ok, fost. hai, repede. Taci din gură. Uite-i pe ăștia, repede. Ai grijă ce faci. Vezi? Hai că am grijă, tu dă-i vino și tu, mă. Oh, păi nu ajung până ăsta, că cum aș pe tine? Așa, vezi că mai e unul, s-a dus pe insula noastră. Ai grijă, mare grijă. Mare grijă că nu pot să pun blocul. Dă-i cu arcul. Ok. Că ai arc. Dă-te! Vira, ai dusă. Oh, l-am luat! Oh, Da, știi că și eu am dat în ea la da, dar zice că eu l-am luat. Aba nu, tu l-ai luat. Mă, mare, dă la vino repede. Mamă, ia fii atenția. Bam. Ești full diamond. Oh my god, eu n-am de ăla, bă. Dă-și mie. Ia tu de cone. Lasă-mi să mai dau și eu. Am Și eu am pun de aia cu protecție 3. 5, 6, 8, 9. E bine, atâta. N-am carte. Și eu am. Bă, ce să-mi pun? Îmi pun pe... Taci din gură, fii atent. Ia, că și datează carte. A, și-a pus... ce nume ți-ai pus? Ia-o și vezi. Și mi-o dai înapoi. Ciucurel. Ciucurel. Ciucurelul. Iar, bă. Ia săgețile, adică. Nu, hai, bă. Nu, ai grijă. Stai că l-am pus pe ăla. Îi dau mâine. Nu, da, nu. Hai, bă, că nu-l iei tu. Bă, e unul aici jos, vină repede. Stai că dau cu acul în el, că îi dau un arc. Dau Dă un cu arc. dă cu arcul, hai grijă. A picat jos. Ce-ai făcut? A picat jos el. A, el, cream că nu am făcut fel. Noi, ce să facem, bă, pe noi? Am dat cu aia. Dai. Nu l-am luat. Se bat. Da, și tu. Stai mă că se bat. Nu, hai repede. Da. Ai blocuri. Am de-astea. Fii atent. Bă, ce mă fac, că nu mai am blocuri. Ai topor de la... Topor, da? Da, am. Păi dă-mi mie. Bă, dar e prostă porul de aia. Mersi, bă. Eu am șoc, ai de diamond. Asta nici nu face nimic. Eu dau cu arcul, bă. Bă. Ăla a tras pe tine, are cu ce să tragă? Da, are arc. Uite-i pe aia jos, ca arc. Uite pe ăla, dai tu pe ăla. My god. Ha, bă, nu-mi dă nimeni jos. Noi, știi cum ne băgăm noi după? L-am luat. Nu. Nu mai... Este boss. Mai stăm puțin.
schimbă, să se bată ăia. Nu, vezi că vine ăla, vine ăla, vine ăla, vine ăla. Da, cu arcul, dă-te. Dă-te. Vezi că are Enderpearl și vrea să dea încoa. No, ai grijă. Bă, nu fugi, vino, stai cu mine aici. Man, unde ești? Agi. Aici? Aici. Vezi că dă cu Enderpearl-ul. Nu, da. Bă, vezi că el e jos, sunt ea jos, a căzut jos. Hai și noi. L-a omorât, bă. Bă, noi n-avem șanse să-i batem pe ăla. Du-te, repede. Hai pe apă, blochează apa. Mă bate, vino. Fake, nu vreau fake. Este victory! Este, boss, bravo. Bine, boss. Așa se face. Așa. Știi locul 3, bine frumos. Bun, deci, victory, yay. Da. Pe ăsta cu siguranță îl postăm. Da. Mai jucăm încă unul. Mai jucăm unul, da, avem 6 minute și la 10 minute se oprește automat. Da, mai jucăm încă unul. Da, bine, sper să nu depășim. Ce frumos. Bă, eu am picat cu altul în echipă. What? Păi da, nu știu. Lăsăm așa. Da, lume. Vino încoace, nu, vino încoace să facem ceva frumos. Vino încoace. Ce lobby? Uh, Ce lobby? Bă, nu știu, frate, nu știu. Lobby 2. Vino la lobby 2. Să facem încheierea pentru acest video mirobolant care zic eu că ne-a ieșit lume. Lobby, cât? 3? 2. Aia, eu am venit la 3. 2. Vino la 2. Am venit la 2. Uite-te. Vino încoace. Hai bă. Încheierea. Aici, nu. Stai, urcă sus. Așa, să se vadă copacii, bă. Bun, lume, cam atât cu episodul de azi. Pa, pa. Eu am fost Ianis, el a fost Ștefan și până data viitoare, baftă lume, ne revedem, sperăm să ne revedem cu bine, pa, pa! Pa, pa!